Așa. Haideți să ne jucăm niște Minecraft Skywars. Avem textura lui Cristiro, am și textura lui Max și altele veche și textura lui Max și altele care o are acum. Dar în fine, haideți să ne jucăm, să trecem și nu uitați să vă abonați și să dați dacă și o să-mi instaleze GTA 5 și o să fac și o serie cu GTA 5 online. Așa. Uitați-i pe ăia. Haideți la tata. Haideți. Trebuie să iau ăsta. Arc de tot rahatul. În fine, nu contează. Și acordul acela nu mai trebuie. Auzi și la mine. Nu mai trebuie. Bă, bagă-te acolo. Așa, deci, haideți să ce ne mai pică și pe aici. Power 1, prostii. Așa, ok, 2 Ender Pearl-uri. Fine, nu contează. Așa, asta nu mai trebuie. Așa, haideți să intrăm, să dăm, uitați așa. Uai, dacă aș avea un arc să-mi bag. Păi stai că am și săgeți. Da. Am uitat. Sharpness 1, ok. Nu-l nimeresc. Aoleu. Lua și el arcul. Nu mă lua pe la spate că te iau și nu pot să cred. Nu pot să cred că mi s-a întâmplat. Cred că mi-e frică să nu cad. Pentru că eu sunt părtinablet. Mai am săgeți, ceva. Păi uite mă, aici. Stai să-mi dau un clean up. Nu mai trebuie. One arrow. Mai am o săgeată cu care te pui. Așa, serios. Dar nu pot. Pentru că I am părtinablet.
și buț. Și asta. Ok, deci acum, după cum puteți vedea, am armură full, am mai găsit 15 săgeți, așa că e bine. Mă pot să... Hopa! Hop! Aoleu! Au, du-te naibii! Care odată? Bag una. Hopa! Damn! Oh my god, unde s-a dus ăla? Bă! Bă, dar unde sunt ceilalți? Știu, unul mai e acolo, unul mai e acolo. Stați, trebuie să mănânc. Yes. Te bă de aici. Te bă de aici. Bang! Stai să-mi iau și golden apple-ul. Cum mi-ar trebui și mie un golden apple. Care l-am mâncat? Bă, ho. Fii cu minte. Bă, dar nu știu ce să fac. Că era să cad. Dar ăla mai are multe săgeți. Mai are săgeți multe. Bă, de pe același meci de vreme. Măcar mai bine mă bate decât să stau atâta. Să fac pe episod atâta mult Skywars. No! Deci eram sigur. Pearl. Aoleu. Hai să vedem. Mă, ăla de aici. Chesturi. Așa, pe aceeași mapă nu vine să cred. Nu, killer ăla, killer suit, iarăși. După meciul ăsta vom încheia și noi episodul.
Așa. În fine, hai să începem. N-am reușit. Îmi trebuie shbang, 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 shbang. Mai trebuie și asta. Stone X Sharpness 3. OMG. Sharpness 3. Du-te de aici, fratele meu. Stare și... What? Fine! Are lag! Bă, dar mie trebuie să mă duc și la chestul ăla ăsta. Pentru că nu pot. Că nu pot fără. Vezi, mă, că totuși e ceva. Bă! Mai e ceva. Du-te, băi! Ne! În fine, și cam atât și cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul like și să vă abonați.